Deci, da. Salutare tuturor, eu sunt Ionuț și bine v-am găsit la primul video de pe acest canal. Și după cum vedeți, jucăm Minecraft Pocket Edition. Stai un pic, am lag. Așa, și după cum vedeți, jucăm Minecraft Pocket Edition, primul episod. Seria se va numi Ionuț World, pentru că n-am găsit un nume mai genial și mai interesant, adică și mai original. Și m-am gândit să pun și un nume mai așa, mai ca toți. Va fi o serie de Minecraft Survival, după cum puteți observa, și am făcut eu deja mapa și... Da, nu știu ce să spun, nu vreau să am episoade așa de lungi pe canal, sper să lăsați și voi acolo un like, un subscribe și un share, ca să mă ajutați și pe mine în continuare. Da, și ce vreau să vă spun despre mine, sunt un băiat simplu care adoră fotbalul, s-ar putea să vedeți niște videoclipuri și cu fotbal pe acest canal, adică sunt și jocuri, dar mi-am propus ca să îmi fac un canal de început cu Minecraft și mai am un joc care îl am pe telefon instalat și îmi place mie extrem de mult. Critical Ops, cred că majoritatea dintre voi ați auzit de el, este un joc, cum să vă spun, un fel de Counter, hai că de Counter toți știm, da, și parcă duce mai mult la CSGO deoarece avem acolo și, cum ne zicem, skin-uri și eu parcă aș vrea să îmi fac PC-ul și să încep să filmez pe PC, dar deocamdată încă nu am un PC stabil și da, și mai aștept să văd. Așa, haideți să vedeți că suntem într-un fel pe o insulă destul de... What the fuck, ce mă... Mă, mie normal dacă nu filmez, mergem vreo 60-65 de FPS-uri, 61, 65. Dar nu știu ce are, când filmez am așa lăguți puțin, cred că sunt și de la setări, o să le fac eu după. Așa, sunt pe peaceful momentan deoarece e primul video și nu prea am ce să fac. Haideți să ne facem și noi niște unelte, să luăm niște piatră. Și vreau să-mi fac o casă, dar nu în acest episod, deoarece, na, deja am început bine și eu îmi fac casă. Dar o să-mi fac o casă micuță, așa de început, și pe viitor vor apărea lucruri mult mai interesante. What the fuck, eu nici nu mi-am făcut un cop. Hai că ajung până acolo. Da, și telefonul, după cum vedeți acolo, este un Samsung Galaxy S3, pe care nu cred că o să-l mai țin așa mult, dar încă merge telefonul, n-am nicio problemă, dar da. Haideți să luăm niște piatră și nu e aceea, ca să avem. Și trebuie să editez acest videoclip și după cred că o să încep să filmez altceva pentru mâine, gen un video cu Counter, scuzați pentru notificare, un video cu Critical Ops și da. Deci, v-am spus, seria asta, nu știu, vreau să fie o serie ceva mai lungă, pentru că, na, e prima serie de pe canal, primul videoclip. Sper să vă placă și nu uitați să vă abonați la canalul meu. Da, și eu uneori mi se mai buguiește, nu știu, jocul de mi se face, cum îi zice. Mă, știu că am versiunea alfa și nu am ultima versiune, dar ce vreau să vă zic, eu acum, parcă decât pe originală, pe 1.1.1.1, parcă merge mai bine meniul, să umblu la setări, nu știu, parcă pe ăla am puțin mai mult lag, adică nu pot să fac, uite, de exemplu, să intru atât de repede, uite, vedeți, atât de repede în setări, stau mult mai mult, frate, și când apoi revin, am vreo 3-4 FPS-uri, nu știu ce are, trebuie să văd setările și cu telefonul, ce să-i fac, și da, haideți că am luat deja destulă piatră. Vreau să stup aici. Nice, nice. Gata, am acoperit, am astupat. Și haideți să ne facem niște unelte. Să avem nevoie de sabie, târnăcup, un topor și, să zicem, o lopată. Haideți să ne aranjăm itemele în inventar. Bă, și nu știu, am început să-mi placă și mie treaba asta cu YouTube-ul. Am văzut și eu pe internet la alte persoane cunoscute, la mulți YouTuber de fapt
Și îmi place, știi ce zic, adică, na. Și, nu știu, eu vreau să-mi fac prima casă, într-un fel așa mai, nu știu cum să vă spun, fac unde am ajuns, uite, oh my god, ce e aici? Cărbune, resurse, mai exact, poate dau și de iron, dar haideți să luăm niște cărbune pentru că o să ne trebuiască torțe, shit. Și da, trebuie să editez video, cred că am mai zis asta odată, dar nu știu. Și nu știu ce melodie să pun exact pe video, adică aș pune ceva melodie, oricum o să pun ceva de la No Copyright pentru că au melodii super șmechere. Bă, doar 7 puțin într-un loc, ce să fie față de obicei când găteam. Mamă, ce e aici, frate? Cred că o să explorăm și noi mina asta, adică, dar nu în acest episod, pentru că deja am filmat ceva. Și, da. Și nu o să vrem să fie toată casa din lemn, pentru că o să arate prea basic, prea basic. Și bă, uite zona asta îmi place, aici lângă lac frumos. Nu știu, cred că aici să facem noi căsuța noastră. Bă, ar fi șmecher să caut, să găsesc un stătuc, adică, nu știu, ar fi super fain. Și haideți să scoatem penele și în 1.1 nu știu dacă în ăsta e că n-am intrat pe creativ, pentru că n-am nici 10 minute de când l-am instalat. De fapt, când l-am instalat am început să filmez și nu știu dacă în ăsta, în această, poate o să-mi bag și textură, în această versiune există, cum îi zice, ăla, nu știu dacă există paturi de mai multe culori. Știu că pe noua versiune 1.1.1, da, am avut-o, sunt mai multe feluri de paturi, adică, înțelegi, sunt mai multe culori. Și sunt foarte curios dacă au adăugat-o și da. Hai că fac aici ăsta și încheiem și noi episodul. Haideți să-l termin. Așa. Da, fraților, cam atât cu acest episod, primul video al nostru. Sper că v-a plăcut. Noi ne revedem data viitoare cu un alt